nu e poezie. Dumnezeu e la DNA. E acuzat de iubire. De prea multă iubire. Rugile adresate lui nu au plătit TVA, acte pe lume nu are, pe Adam și pe Eva nu i-a înregistrat, în nicio evidență. Deci lucrează la negru. E corupt prin biserică, cere șpagă pentru iertare. Fără contract, îngerii lucrează sub anonimat. Și lacrimile maicii lui nu mai sunt de sânge, sunt de diamant. Lacrimile taie oglinda în care nu ne mai vedem. Dumnezeu e la DNA, acuzat de subminare economiei și vinovat de criză. Îmi place să mi se spună pe nume. Îmi place să fiu asemenea uneori echilateral sau un isoscel dreptunghic. Ești un punct în cercul prieteniei. Și de aceea suntem egali. Dator doar razei ce ne unește. Sunt vinovat că inima mea a rămas copilă. Sunt așa de vinovat încât nu vreau să fiu adult. Îmi e așa de drag să privesc iubirea cu mintea copilului, cât aștept o mângâiere pe creștetul capului drept răspuns. Dacă iubirea mea e copilă, aș vrea să nu crească niciodată. Emigrez din mine, să pot pluti ca un puf purtat de gând în alt timp. Imigrant într-o lume zidită din fărâme de vis, oglindă concavă, căuși de lumină, fântână. Granița dintre azi și totdeauna. Între două respirații de lună, în oglindă văd un nebun, liniștit. Abia îmbrăcat în cămașă de forță, între pereții capitonați și mobilierul fără colțuri, nici o fereastră spre iad, pedeapsă pentru toate visele, un coșmar oficial de fiecare dată același, până la acceptarea ca ideal. Demersul acesta insipit cu false aripi de înger, capele Sixtine și papi franciscani, mii de biserici cu mii de Dumnezei. Printre toate alegerile, niciun liber arbitru despânzurat, nici de limbă, nici de gât. Doar posibilitatea de mă retrage în pământ. Rădăcină, să caut lumina ca o frunză nesupusă, sihastru în propria mea carcasă. Clădesc cu avânt revoluționar paradis după paradis, cu inima deschisă fiecare prăbușiri din înalt. Sunt alienatul care dansează cu stelele vals. Mortul de peste zi răsuflă ușurat când se întoarce fericit din groapa comună. Pentru încă un vis nelegat. De unde? Ochii aduc o lume mică, răsturnată. Creierul încearcă să elimine bizarul. Inima construiește fierbinte cărări ce traversează întunericul trupului. Încerc să-mi cunosc sălașul în care adun sentimente și mă întreb de unde știu iubire, de unde știu durere. De unde începe și unde sfârșește întrebarea? Aici e camera visurilor mele, un paralelipiped în care mă ascund de lume. Și unde încerc să-mi învăț viața cu mine însumi.
parcă din ce în ce mai dificil, în ciuda acumulărilor, sau poate tocmai de aceea. Nici nu mă mai mir cum reușesc să fiu mai neștiutor cu cât mă străduiesc să învăț mai mult. E ciudat câtă prostie îmi descoper cu fiecare nouă noțiune asimilată. Cred că e un fenomen normal pentru cine începe să înțeleagă matrioșca infinitului. Oglindă în oglindă. Pornesc din interiorul gândului spre a-mi construi modele. Așez temelii în neant. Sunt un fel de hopa mitică, fără niciun plan. Cu cât întind mai mult mâna, cu atât se mută și orizontul atingerii imediat. Din când în când, obosesc și mi-așez sucăpătâi visarea. Desfac de logică cărările universului și rătăcesc, precum o fac și galaxiile, la nivelul unde primesc informațiile ca pe blândă acceptarea neantului ca ordine firească. Aici e camera visurilor mele, ciudat de perpendiculare pe veșnicia clipei. În fiecare atom e matricea divină, în fiecare clipă e însăși nemurirea. Nimic din ce nu pricep nu mi-e necunoscut. Necunoscutul e doar dorința de a scăpa de certitudinea banalității, pentru a căuta minunile. Ca și cum, plictisit de atâta viață, am inventat moartea ca pe binefacere. Apoi, am revărsat îndoiala asupra fiecarei certitudini, în speranța că jocul acesta de acercuri va face bine în terapia sufocării cu infinit.